Mereu ne bucurăm să vă știm prezenți aici pe canalul lui Bebe Sapiens. Eu sunt Marina, licențiată în psihopedagogie, iar subiectul pe care l-am ales pentru astăzi se referă la premergător ca instrument pe care, din neglijență ori din lipsă de informații, îl utilizăm crezând că ajutăm copilul, nedorind să aprofundăm și în sensul aspectelor oarecum nocive, ce se răsfrâng în dezvoltarea mersului corect al micuților sapiens. Așadar, să purcedem în această fascinantă drumeție cu multe suișuri, coborâșuri și meandre, care, până la cunoaștere, găsește bebelușii în acele etape de dezvoltare neuromotorie, fără de care viața de adult a lui Homo sapiens ar fi pur și simplu de neconceput. Premergător. Da sau nu? Foarte bună întrebare. Uite un rezumat clar, cu partea de istorie și cu ce spun studiile medicale. Când a fost inventat premergătorul? Primele obiecte asemănătoare datează încă din secolul al XV-lea. Există chiar o gravură din jurul anului 1450 în Germania, care arată un copil într-un fel de cadru cu roți. În secolul XVII și XVIII, premergătoarele din lemn erau destul de comune în Europa. Versiunea modernă, pliabilă, cu scaun textil și roți pivotante, s-a dezvoltat în SUA și Europa în anii 50, odată cu apariția materialelor ușoare din plastic și metal. De ce nu mai este recomandat de medici? Organizații mari precum Academia Americană de Pediatrie, AAP, Societatea Canadiană de Pediatrie și mulți specialiști europeni descurajează sau chiar interzic folosirea lui. Motivele principale? 1. Risc de accidente, copilul capătă mobilitate mare, dar fără control. Cele mai frecvente sunt căderile pe scări, răsturnările și loviturile de mobilier. 2. Încetinirea dezvoltării motorii, paradoxal, în loc să învețe mai repede să meargă, unii copii pot dezvolta tipare greșite de mers, se împing cu vârfurile și nu învață echilibrul corect. 3. Întârziere în dezvoltarea echilibrului, mersul natural presupune ridicare, căzături mici, balans, ceea ce premergătorul fură copilului. 4. Acces periculos la obiecte, brusc, copilul ajunge mai sus, rafturi, cabluri, sobe, etc. Ce spun studiile și observațiile? Studii observaționale din anii 80-90 au arătat că bebelușii care folosesc premergătorul merg în mod independent mai târziu, în medie cu 3 până la 4 săptămâni comparativ cu cei care nu-l utilizează. Alte cercetări au raportat întârzieri în dezvoltarea motrică grosieră, stat în picioare fără sprijin, ridicare, mers. În Canada, unde premergătorul a fost interzis din 2004, s-a observat o scădere masivă a accidentelor de tip cădere la copii sub un an. AAP raportează anual mii de prezentări la urgență în SUA din cauza accidentelor cu premergătoare, deși numărul a scăzut odată cu campaniile de informare. Concluzii. Nu ajută mersul, nu stimulează dezvoltarea corectă și crește riscul de accidentare. Alternative recomandate. Centrele de activități staționare, fără roți, copilul stă vertical, dar fără risc să se deplaseze. Timp pe podea, tummy time, crawling time, cea mai bună metodă pentru dezvoltarea naturală a mușchilor. Mobilier adaptat, mese joase, balansoare sigure, unde copilul poate experimenta ridicarea în siguranță. În rezumat, premergătorul e un dispozitiv facil, un drum pe scurtătură, ce pare să ajute, dar care, în realitate, încetinește dezvoltarea naturală și aduce riscuri majore. Iată și 3 idei esențiale despre premergător. 1. Istoric. Există de secole, dar varianta modernă a apărut în anii 50-60. 2. De ce nu e recomandat? Nu ajută mersul, ba chiar poate să-l întârzie și crește mult riscul de accidente, căderi, lovituri, arsuri. 3. Cum e mai bine să procedezi?
lasă copilul pe podea să se târască, să se ridice singur și să exploreze, e mult mai sigur și mai sănătos pentru dezvoltare. Alternativele sigure la premergător recomandate de pediatri. Timp pe podea, tummy time, crawling time, cel mai important, lasă copilul să se rostogolească, să se târască și să exerseze ridicarea în mod natural. Centre de activități staționare, fără roți, copilul stă în poziție verticală, se joacă și își întărește mușchii, dar nu se deplasează. Pătuțul de joacă, alt spațiu sigur unde poate explora, fără riscul de a ajunge la scări sau obiecte periculoase. Mese joase, mobilier sigur pentru pull to stand, copilul se poate ridica sprijinindu-se, ceea ce e esențial pentru mersul natural. Jucării de împins, push toys, trotinete pentru bebeluși, ajută la echilibru și pași, dar doar după ce copilul stă singur în picioare. Ideea principală: orice îi dă ocazia să se miște liber și să-și dezvolte echilibrul natural e mai bun decât un premergător. Cu speranța că a fost util și materialul de față, vă mulțumim și vă rugăm să partajați cu prietenii și cunoscuții link-ul către această fascinantă lume a lui Bebe Sapiens.